Veți asculta un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca. Haideți să ne reîntoarcem la evrei, în drumul din Egipt spre Canaan și să privim totodată la noi, la Israelul spiritual, la cei chemați ieșiți dintre neamuri în drum spre cer. Lecția nouă, războaiele Canaanului. Dumnezeu i-a spus lui Avram, când i-a făgăduit că va da seminției sale țara promisă, în Geneza 15, versetul 16, referindu-se la popoarele care erau acolo, în al patrulea neam ea se va întoarce aici, căci nelegiuirea amoriților nu și-a atins încă vârful. Deci, intrarea evreilor în Canaan avea de-a face cu starea lor de păcat, căci altfel Dumnezeu nu i-ar fi nimicit încă. Este o situație asemănătoare. Duhurile care sunt în locurile cerești și cu care, potrivit cu ce spune Pavel în Efeseni 6:12, avem chemarea să ne luptăm, vor fi lăsate până în anumit apogeu, moment în care vor fi distruse în definitiv și evacuate din această zonă, urmând a ne îndrepta noi în văzduh și apoi spre locul pregătit de Dumnezeu pentru biserica sa. Războaiele au ținut de la Marea Roșie și până târziu spre vremea lui Solomon, când s-a instalat acea împărăție a păcii. Deschid Scriptura la Exod 13. Evreii știau de la început că îi așteaptă războiul și se pare că nici nu erau pregătiți într-o primă fază pentru el. De altfel, cine ar fi chiar atât de grabnic să meargă la război? Și Dumnezeu, în consecință, a procedat la un traseu indirect, scrie Exod 13 de la versetul 17. După ce a lăsat faraon pe popor să plece, Dumnezeu nu i-a dus pe drumul care dă în țara filistenilor, adică pe direct, în imediata confruntare cu cananiții. Măcar că era mai aproape și a motivat Dumnezeu astfel. S-ar putea să-i pare rău poporului văzând războiul și să se întoarcă în Egipt. Și Dumnezeu a pus pe popor să facă un ocol pe drumul care duce spre pustie, spre Marea Roșie. Copiii lui Israel au ieșit înarmați din țara Egiptului. Se știa că doar prin război vor putea să cucerească Canaanul. Și cântăm noi, și este un adevăr, că fără luptă nu-i cunună. Dacă ar fi calea sfântă numai o alergare, cum este numită uneori în Scriptură, dacă ar fi doar o activitate, cum este numită în alte locuri, dar drumul spre cer include și bătălii spirituale, în care dorim în numele Domnului să avem izbândă. Amin. Vom privi împărțind războaiele în trei secțiuni, războaiele sub Moise, războaiele sub Iosua și apoi de la Caleb la David. Întoarceți pagina aici, în Exod 14, chiar la începutul pustiei a fost acest prim război cu egiptenii, război la care de fapt evreii n-au participat în mod deschis, în mod efectiv. A fost un război la care ei doar au privit. Și scrie aici, de la versetul 6, Faraon și-a pregătit carul de război și a luat oameni de război cu el. Egiptul era în vremea aceea cea mai mare forță militară. A luat 600 de cară de luptă cu oameni aleși în toate carele Egiptului, în toate erau luptători. Domnul a împetit inima lui Faraon, împăratul Egiptului, și Faraon a urmărit pe copiii lui Israel. Copiii lui Israel ieșiseră și ei gata de luptă. Însă Dumnezeu nu a permis o confruntare directă, în mod fizic n-ar fi avut nicio șansă de izbândă, și ei s-au speriat, crezând că războiul îi privește. Și zice de la versetul 13, și Moise a răspuns poporului: nu vă temeți de nimic, stați pe loc și veți vedea izbăvirea pe care vă va da Domnul în ziua aceasta. 14. Domnul se va lupta pentru voi. Voi, dar, stați liniștiți. Așa după cum atunci când cineva, împreună cu un instructor, învață să conducă, prima oră sau primele mișcări sunt făcute așa la rece, fără să fie pornimotorul. Așa ceva a făcut și Domnul cu evrei. Primul război, doar i-a trecut apa, să se uite și ei cum arată un război. N-au făcut
Efectiv nimic. Ei au și cântat după aceea și scrie în capitolul 15, versetul 3. Domnul este un războinic viteaz. Numele lui este Domnul. Și de asemenea, în cântarea aceasta există o altă strofă în care ei și-au dat seama și-au fost încredințați că Dumnezeu va lupta și mai departe în fața lor și pentru ei. Citesc de la versetul 13. Prin îndurarea ta, tu ai călăuzit și ai izbăvit pe poporul acesta. Și prin puterea ta îl îndrept spre locașul sfințeniei tale. Popoarele vor afla lucrul acesta, se vor cutremura. Apucă groaza pe filisteni, se înspăimântă căpetenile Edomului și un tremur apucă pe războinicii lui Moab. Toți locuitorii Canaanului leșină de la inimă. Îi va apuca teama și spaima, iar văzând măreția brațului tău, vor sta muți ca o piatră. Până va trece poporul tău, Doamne, până va trece poporul pe care ți l-ai răscumpărat. Amin. La sfârșitul pustiei, parcă în a le da curaj lui Iosua și celorlalți, înainte de a-și încheia Moise activitatea, știți că el n-a intrat în Canaan atunci, au mai fost câteva războaie. Așa, de exemplu, să vadă Iosua cum se cucerește țara. Căci e foarte important să avem niște experiențe ale înaintașilor noștri. Să fii cu totul nou într-o problemă, te întreb cum va fi. Dar când poți să-ți amintești sau când cineva poate să spună cum în situația asemănătoare Domnul a lucrat, asta este de un mare ajutor. Scrie în Numeri 21, aș putea să mai amintesc că între timp a mai fost un război când au pornit ei de capul lor de la Cades Barnea, când au venit iscoadele înapoi și au zis mergem la luptă și Moise le-a spus stați cu minți. De capul lor s-au dus și au venit înapoi după ce și-au pierdut câteva suflete. Deci, Numeri 21. Aici este o luptă foarte scurtă, de la versetele 1 la 3, dar vă amintesc că pentru un motiv specific nouă. Primul popor biruit aici, în pragul Canaanului, a fost poporul Aradului. Și fiindcă noi trăim într-o localitate cu același nume, Dumnezeu ne va da biruință și nouă aici, că noi la Arad trebuie să câștigăm bătălia. Alții vor câștiga pe frontul lor. Și scrie de la versetul 1, împăratul Aradului, un cananit care locuia la miază zi, a auzit că Israel vine pe drumul Atarin. El s-a luptat împotriva lui Israel și a luat mai mulți prinși de război. Atunci Israel a făcut Domnului o juruință și a zis, dacă vei da pe poporul acesta în mâinile mele, îl voi nimici, cu desăvârșire cetățile. Domnul a auzit glasul lui Israel și a dat pe cananiți în mâinile lui. Izraeliții le-au nimicit cu desăvârșire pe ei și cetățile lor și locul acela l-au numit Horma, nimicire deplină. Pe pagina din dreapta de la versetul 21 sunt dați aici doi împărați cu numele Sihon și Og. Evreii, sub conducerea lui Moise, n-au intrat de la vest, cum ar fi fost normal să vină din Egipt în Țara Sfântă. Și datorită ocolului lor prin pustie, au intrat de la răsărit și au intrat prin răsăritul Iordanului. Și aceste două popoare, Sihon, împăratul Amoriților, și Og, împăratul Basanului, au fost popoare nimicite de Israel sub conducerea lui Moise. Inițial, ei n-au vrut să deschidă război cu ei. Ei au cerut doar drum de trecere. Și scrie versetul 22, au zis evrei, lasă-mă să trec prin țara ta. Nu vom intra nici în ogoare, nici în vii. Și nu vom bea apă din fântâni, vom ținea drumul împărătesc până vom trece din ținutul tău. Sihon n-a îngăduit lui Israel să treacă prin ținutul lui. Sihon a strâns tot poporul și a ieșit înaintea lui Israel în pustie. A venit la Iahaț și s-a luptat împotriva lui Israel. Israel i-a bătut cu ascuțișul săbii și i-a cucerit țara de la Arnon până la Iaboc, până la hotarul copilului lui Amon. Și cazul lui Og a fost asemănător. Este prezentat aici de la versetul 33 și în 34 Domnul a zis lui Moise, nu te teme de el, căci îl dau în mâinile tale pe el și poporul lui și toată țara lui. În drumul nostru spre ceruri sunt anumite duhuri, că oamenii n-au nimic cu noi, de aia nici noi n-avem de a lupta cu ei, numai că diavolii se folosesc de oameni, în diferite stări în care ni se împotrivesc. Și în asemenea momente, Dumnezeu poate să deschidă drumurile. Sunt căi de acces spre diferite lucrări spirituale când unii se împotrivesc, fie unor lucrări de evangelizare, fie unor probleme la nivel de familie. Și în acele situații trebuie doar să stăm înaintea Domnului
ca Domnul să ne dea, așa cum a făcut ucenicilor, putere asupra acelor căpetenii sau acelor duhuri, pentru ca să ne putem continua drumul și Domnul să lucreze. Amin. De aici, din capitolul 22, urmează un alt război purtat de Israel sub Moise, și anume războiul cu madianiții. Au fost două situații. În mod pașnic, sub influența învățăturilor lui Balaam, Moab a bătut pe Israel și au murit 24.000 de acea urgie întrerupsă prin inițiativa lui Phineas. În plan militar, după aceea, a bătut Israel pe moabiți, pe Madian aici. Și aș vrea să punctăm aici ceva. Lupta aceasta cu Madian este un simbol al lumii sub ispitele religiei. Diavolul și lumea asta știu că noi suntem mai puternici decât ei. Și spune în 1 Ioan 5, ceea ce câștigă biruința asupra lumii este credința noastră. Și atunci diavolul încearcă, și cea mai mare înșelătorie este cea în domeniul religios, să ne facă să păcătuim. Și zice un vers de poezie, știa Balac, voivodul moabit, că nu îl va înfrânge pe poporul care de Domnul Dumnezeu este păzit și ocrotit cu binecuvântare. O, de-ar putea ca pe temutul neam de Dumnezeu lui să-l despartă. Și atunci l-a chemat pe Balaam cu el averea gata să o împartă. Și când reușește diavolul să ne ispitească și să ne provoace la păcat printr-un compromis, suntem bătuți din start. Dumnezeu se supără pe noi și intră pedeapsa pe rol. Mi-amintesc, a fost undeva pentru un frate un mesaj. Un duh se ocupa de el să nu-l lase să se lupte. Căci știa diavolul că dacă se luptă, câștigă. Și asta face diavolul. Știe că dacă ne luptăm, câștigăm. Și atunci ne provoacă ori să nu ne luptăm, ori dacă nu și mai mult, să se împretenească cu noi și din pretenia asta, în mod special pe fond spiritual, să ne provoace să păcătuim, ca să pierdem ajutorul Domnului. Însă în capitolul următoare, în mod special în capitolul 31, înainte de a își încheia Moise activitatea, scrie de la versetul 1. Domnul a vorbit lui Moise și a zis, răzbună pe copilul lui Israel împotriva madianiților, apoi vei fi adăugat la poporul tău. Și priviți în versetul 8, împreună cu toți ceilalți au omorât și pe împărații Madianului și au ucis cu sabia și pe Balaam, fiul lui Beor. Și întoarceți pagina doar pentru un verset, 49. Și i-au zis comandanții oștirii, robii tăi au făcut socoteală ostașilor care erau sub porunca noastră și nu lipsește niciun om dintre noi. Ce har! În urma unui război să nu fie niciun mort. Deci, ia Domnul, încă o dată repet, să dea o beruință pentru toți și să nu se piardă niciunul, cum spunea Domnul, cu excepția fiului pierzării care abdicase la harul veșniciei în favoarea diavolului. Vreau să privim acum la războaiele sub Iosua. Războaiele acestea sunt războaie de o viață întreagă. În Iosua, capitolul 7, scrie și de la versetul 3. După ce se dărâmase zidurile Erihonului și când au văzut ce ușor este să câștigi bătălia, au zis lui Iosua, soldații, degeaba mai faci să meargă tot poporul, 2.000 sau 3.000 de oameni vor ajunge ca să bași cetatea aia. Nu m-au stenit poporul, căci oamenii aceia sunt puțini la număr. S-au suit împotriva cetății și s-au întors înfrânți înapoi. Și scrie în finalul versetului 5, poporul a rămas încremenit și cu inima moale ca apa. Terminați! Știți, Iosua intră înaintea Domnului și Dumnezeu îi spune, de ce plângi? Cercetează în tabără, cineva a păcătuit. Întorcând pagina, au nimicit pe Acan și ai lui și apoi luarea cetății Ai n-a mai fost o problemă. Scrie de la versetul 18, din nou apare, așa parcă să-și amintească Iosua de biruința aceea când Moise ținea toiagul și el era pe front
Domnul a zis lui Iosua, întinde-ți spre ai sulița pe care o ai în mână, căci am să o dau în mâna ta. De îndată ce și-a întins mâna, bărbații care stăteau la pândă au ieșit repede din locul unde erau, au pătruns în cetate, au luat-o și s-au grăbit, de i-au pus foc. Ce ușoară a fost biruința după aceea, sigură. În capitolul 9, asistăm la niște cananiți singuri, intrați și integrați în poporul sfânt prin legământ. Știți viclenia lor. Și ei au motivat, citesc versetul 9, printre altele așa. Robii tăi vin dintr-o țară foarte depărtată pentru faima Domnului Dumnezeului tău, căci am auzit vorbindu-se de el de tot ce a făcut în Egipt. Sunt un anumit soi de duhuri și, repet, ele se manifestă prin oameni, deci o anumită categorie de oameni, care preferă să intre în poporul lui Dumnezeu prin legământ, sub diferite forme. Fie că se botează, dar sunt tot cananiți încă, fie că intră în căsătorie, în relații de căsătorie cu poporul Domnului, dar sunt tot oameni lumești. Și în astfel de situații, scrie versetul 14, bărbații lui Israel luau din merindii lor și n-au întrebat pe Domnul, au făcut pace cu ei și de aici s-au tras mai multe necazuri. Însă fiind vorba de relații de căsătorie, am auzit pe unii care motivează în chip greșit că dacă cineva s-a căsătorit aiurea, poate să divorceze, că nu putea fi de la Domnul. Că de la Domnul, că nu de la Domnul, dacă e făcută, rămâne făcută. Te taxează dacă mă umbli să o desface. N-a fost un legământ bun. Dar după generații, pe vremea lui Saul, Domnul i-a condamnat și i-a lovit cu acea foamete de 3 ani despre care scrie în 1 Samuel 21, de ce au dorit să-i extermine pe gabaoniți. De aici a urmat un prim conflict major. Au fost 2 mari războaie ale Canaanului sub Iosua. Cel din capitolul 10, când s-au adunat mai multe cetăți, state, cum erau atunci, ei inițial au vrut să bată Gabaonul, deci a făcut pace cu Israel, căci Gabaonul era o cetate mai mare. Și atunci Iosua, nu numai în ideea să-i apere pe gabaoniți, pentru că oricum avea de cucerit cetățile lor, a pornit războiul de la versetul 7, 10 cu 7. S-a suit din Gilgal și toți oamenii de război cu el și toți cei viteși. Domnul a zis lui Iosua, nu te teme de ei, căci îi dau în mâinile tale și niciunul din ei nu va putea să stea împotriva ta. E adevărat, la război, curajul, pe fondul credinței, joacă rolul determinant. Iosua a venit fără veste peste ei după ce a mers toată noaptea de la Gilgal. Și aici este o bătălie foarte specială, Domnul i-a pus în învălmășeală dinaintea lui Israel și Israel a pricinuit o mare înfrângere la Gabaon, versetul 11. Pe când fugeau ei, după ce i-a speriat Dumnezeu bine, și se pogorau din Bet Horon, Domnul a făcut să cadă din cer peste ei niște pietre mari până la Azeca și au pierit. Cei ce au murit de pietrele grindinei au fost mai mulți decât cei uciși de sabia cu sabia de copiii lui Israel. Amintiți-vă de ce scrie Noul Testament. Diavolul vine, răgnește. Și dacă ne supunem lui Dumnezeu și ne împotrivim, el va fugi de la noi. Deci oștile diavolului vor fugi precum fugeau cananiții aceștia. După bătălia aceasta, citiți în versetul din dreapta aici, spune versetul 24, după ce i-au adus pe acești împărați care între timp s-ascunseseră într-o peșteră, Iosua a chemat pe toți bărbații lui Israel și a zis căpetenilor oameni de război care merseseră cu el. Apropiați-vă și puneți-vă picioarele pe grumajii împăraților acestora. Așa se obișnuia în vechime, ca cei victorioși, dacă nu erau încă morți dușmanilor și erau prinși de vii, să calce cu picioarele peste gâtul lor ca un simbol al subjugării, al victoriei. Ei s-au apropiat și au pus picioarele pe grumajii lor. Astea s-a înălăit cu ce spunea Domnul în Luca 9 cu 1, iată vă dau putere peste toată forța vrăjmașului. Vezi călca peste lei, peste pui de năpârci și nimic nu va putea să stea împotriva voastră. După ce am amintit aceste războaie, vreau să privim la câteva caracteristici, pentru că asta e mai important, restul istorie. Dar istoria sfântă e bună de ținut minte. Că în Biblie nu sunt numai principii, este și narațiune, poveste scris. Că un principiu îl ții mult mai ușor minte dacă are și o istorie lângă el. Prima caracteristică. Dumnezeu decide victoria în funcție de starea poporului și scopul lui.
singura lor pierdere a fost în prima încercare de a cuceri cetatea Ai. N-au putut să o bată, fiindcă era păcat. Dumnezeu nu și-a sprijinit niciodată poporul lui, acel atât de drag, pentru care a investit atât de mult când era păcat. Dumnezeu nu este un slujitor al păcatului. Degeaba este cineva chinuit să moară de foame, de sete, să fie subjugat în chinuri mai mari ca cele în Egipt. Se ruga Solomon în rugăciunea sa și spunea: Doamne, când vor ajunge opresați și oprimați și chinuiți, dacă se vor întoarce la tine, ascultă din ceruri. Dar dacă nu se întorc, Dumnezeu nici nu aude, ci zidul de rezistență al păcatului este impenetrabil. De asemenea, depinde și scopul lui Dumnezeu. Întrebau războinici în Vechiul Testament: Doamne, măsui acum, îi dai acum în mâinile mele? Moise a vrut să îi elibereze cu 40 de ani în urmă pe evrei. Nu venise vremea. Deci victoria, și voi citi versete în privința aceasta, o dă Dumnezeu dacă suntem sfinți și e planul lui de luptă la un moment dat. Scrie aici în Iosua 10, versetul 42. Iosua a luat în același timp pe toți împărații aceia și țara lor. Cum i-a luat? Căci Domnul Dumnezeu lui Israel lupta pentru Israel. Dar uitați-vă 11 cu 15. Cum de-a fost atât de sprijinit Iosua? Și n-a pierdut niciun război cu acel de care am zis. Pentru că Iosua a împlinit poruncile date de Domnul robului său Moise. Iosua n-a lăsat nimic neîmplinit din tot ce poruncise lui Moise Domnul. O a doua caracteristică. În luptă este importantă unitatea. În numer 32 scrie, de la versetul 16, despre cele două seminții și jumătate care fusese la răsărit Iordanului și care deja aveau primită moștenirea. Puteau să stea la locul lor, dacă ar fi fost egoiști. Avem țara noastră, loc pentru turmele noastre, aveau multe animale. Și scrie aici, ei s-au apropiat de Moise și au zis: vom face aici o coale pentru vitele noastre și cetăți pentru pruncii noștri, apoi ne vom înarma în grabă și vom merge înainte copiilor lui Israel până îi vom duce la locul la care este rânduit și pruncii noștri vor locui în aceste cetăți. Nu ne vom întoarce la casele noastre mai înainte ca fiecare din copiii lui Israel să fi pus stăpânire pe moștenirea lui. Oare suntem gata să ne luptăm și noi pentru frații noștri? Poate sunt unii dintre noi liniștiți. Toată familia lor e întoarsă la Domnul, ei își văd de moștenirea lor, poate au ce le trebuie material și alți frați de-ai noștri, poate singuri în familie pocăiți, poate au stări și lupte spirituale cum numai Dumnezeu îi știe, vom fi gata să mergem înaintea lor? Evreii, Gad, Ruben și jumătate din Manase așa au făcut. Și chiar m-am gândit, războiul a ținut zeci de ani, poate unii s-au întors înapoi bătrâni, dar așa s-au angajat, în luptă. Cei care sunt și au ce le trebuie, sunt datori să se lupte pentru ceilalți. Nu spune Biblia Noul Testament, cei tari sunt datori să se lupte și pentru ceilalți. Și de asemenea, citesc din Judecătorul 1, evreii au fost împărțiți în 12 triburi. Știți că uneori se aveau lupte tribale între ei. Dar la cucerirea Canaanului, Dumnezeu a vrut să se unească. Știți, spune Noul Testament, că vreau să privim aplicativ, când se unesc doi, când se unesc mai mulți, este altul efectul. Spune în Judecătorul 1, de la versetul 1. După moartea lui Iosua, copilul lui Israel a întrebat pe Domnul și au zis: cine din noi să se suie întâi împotriva cananiților ca să pornească lupta cu ei? Domnul a răspuns: Iuda să se suie. Iată că am dat țara în mâinile lui. Știți de ce a zis Domnul să se suie Iuda întâi? Fiindcă Caleb a rămas după Iosua. Și altul în Israel mai puternic ca și Caleb, mai plin de credință și de experiență, nu era. Era normal să zică domnul Iuda. Dar zice în versetul 3. Și Iuda a zis fratelui său Simeon. Și moștenirea Simeon a pornit-o exact, a primit-o exact lângă Iuda. Deci ar fi corect să spui mai întâi la cel de lângă tine, din familia ta, dacă nu cel mai apropiat. Suie-te împreună cu mine în țara care mi-a căzut la sorți și să luptăm împotriva cananiților. Și voi merge și eu cu tine în țara care ți-a căzut la sorți. Spune Biblia în cartea Proverbelor că un prieten de aproape face mai mult decât un frate departe. Să ne ajutăm reciproc unii pe alții. Este nevoie. Și o a treia caracteristică,
Citesc în Iosua 13. Canaanul, la moartea lui Iosua, a fost cucerit numai parțial, nu în întregime. 13 cu 1. Iosua era bătrân, înaintat în vârstă. A zis că războaiele au ținut o viață întreagă. Tu ai îmbătrânit, ai înaintat în vârstă. Și țara care îți mai rămâne de supus este foarte mare. Și le enumeră. Și eu nu mai citesc toate hotarele acelea care Dumnezeu le rânduise. Dar într-un cuvânt, mai rămăsese și la periferii locuri necucerite, țara filistenilor spre Marea Mediterană, Hamatul spre nord și altele, dar chiar în interiorul țării cucerite mai existau cetăți care erau locuite de cananiți, cum era Iebusul, a fost cucerit mai târziu, pe vremea lui David. A fost chiar o strategie divină de a nu se cuceri totodată. Potrivit cu numărul lor, au cucerit destul, dar mai rămânsese de cucerit. 23 cu 29. Nu-i voi zgoni într-un singur an dinaintea ta, pentru ca țara să n-ajungă o pustie și să nu se mulțească împotriva ta fiarele de pe câmp, ei să fie puțini, să moară peste tot, să fie numai cadavre, ci le voi zgoni încetul cu încetul dinaintea ta, până vei crește la număr și voi putea să intri în stăpânirea țării. La un moment dat, să zicem, în Biserica Pentecostală, acum 20 de ani, erau mai puțini. Însă, între timp, Domnul își extinde împărăția. Așa merge și Evanghelia, până spre marginile pământului. Așa a mers și cuceririle în Țara Sfântă, până când se umple țara făgăduită, și așa vor merge cuceririle pe pământ până când se va umplea numărul neamurilor. Este un hotar, ca număr, după cum a fost și în Canaan. Și cel de-al treilea segment al lecției noastre, de la Caleb la David. Cucerirea Canaanului nu s-a încheiat decât la sfârșitul domniei lui David. Vom vorbi pe scurt despre aceste lucruri, că așa zice și în Evrei 11 cu 32, și dacă aș vorbi de Baroc de Eftai, nu mi-ar ajunge vremea. Cam așa ceva ar fi și la noi. Doar ideile le reamintim. Deschideți la judecător 2. Știți că au fost mai mulți judecători. Primul dintre ei a fost Otniel, ultimul Samuel. Și pe parcurs au fost Ehud, Shamgar, Gedeon și mulți, mulți alții. Scrie aici în judecător 2, pe perioada judecătorilor, nu s-a cucerit aproape nimic în plus. Ba dimpotrivă, se pierdea teren și când ridica Domnul câte un judecător, îl recucereau înapoi. Și asta se aseamănă, la nivel de individ, cu acele vremuri în care unii iar o slăbesc cu pocăința și mai dă Domnul câte o trezire și iarăși vin la loc. Sau cu acele biserici care poate ani în șir nu cresc numeric, ba încă cunosc perioade de stagnare, chiar de regres, și apoi mai cunosc câte o stare de revitalizare. Dar progres nu este uneori. Și scrie și de la versetul 10. Au murit generația lui Iosua, 11. Copiii lui Israel au făcut atunci ce nu plăcea Domnului și au slujit Baalilor. Și cum slujeau idolilor cananiți, cum Domnul îi dădea pe mâna acelor popoare cananite? Le luau cetățile înapoi, îi subjugau economic, îi puneau să fie robilor și ajungeau într-o stare jalnică. Citesc un verset care reflectă asta, versetul 18. Când le ridica Domnul judecători, Domnul era judecătorul, cu judecătorul și îi zbăvea din mâna vrășmașilor în tot timpul vieții judecătorului, căci Domnul îi se făcea milă de suspinurile scoase de ei împotriva celor ce apăsau și chinuiau. Și aici este ceva care se întâmplă și astăzi. Oameni eliberați, oameni cu demonii scos afară, cum spunea Domnul, cu casa goală, dar care se joacă cu stări de păcat, se încurcă iarăși cu lucrurile firești, cum spune în 2 Petru 2, și în Țara Sfântă ajung robii cananiților. Și în biserică, fiind membri și pocăiți, ajung robii diferitelor stări și diferitelor păcate. Și atunci este nevoie ca Domnul să ridice anumiți lucrători prin care să-și facă lucrarea și din nou duhurile acelea să fie expulzate. Și oamenii, dacă se întorc, că judecătorul nu putea de la sine, numai dacă se producea o mișcare în masa de oameni, ei își dădeau seama de starea lor de păcat și scoteau idolii afară și din nou se ridicau. Și asta înseamnă pentru cei care sunt pocăiți, din nou să revină pacea în inima lor, bucuriile și victorile spirituale să nu mai fie înfrânși de păcat, ba uneori este direct proporțională starea chiar cu problemele economice, cu sărăcia sau cu alte și alte necazuri, cu bolile. Toate astea dovedesc
căci peste cananiți au năvălit din nou acele duhuri care n-au fost nimicite în întregime. Sau care au revenit înapoi la vechile lor locuință și dacă nu ne prind tari și în Domnul și în slujire, ne recuceresc. Și după cum altădată fuseseră robi în Egipt, adică un om din lume, robit și pătimit de toate păcatele, pot să fie unii robi în biserică? Din nou ajungi sub talpa cananiților. Și asta au fost uneori cu zecile de ani, alteori numai ani mai puțin, 7-8 ani. De asemenea, în Cartea Judecătorilor întâlnim câteva războaie între seminții, războaie civile. De exemplu, în capitolul 12, fără să mai citim, doar priviți, scrie război dintre efraimiți și gadiți sau rubeniți, cei dinspre Răsărit. Când se bat ei între ei. Și știți, întoarceți pagina, versetul 6. S-au pus la o apă, gadiții au fost mai tari, cei din Galat, și ziceau celor din Efraim, zi și bolet. Și el zicea, si bolet, că pronunța altfel, cum suntem noi pe cu regionalisme. Și imediat îi teau cap. Datorită urii interioare care se acumulase, și uneori așa este între diferitele grupări religioase. Pentru un cuvânt că e cu căciulițe, de desubtor nu e cu căciulițe. Cum spunea cineva, acum e cu căciulița deasupra disputa, că e pastor, că e păstor. Se pot bate oamenii și nimici între ei. A fost și un război de altă natură când s-au nimicit după lege beniamiții, în capitolul 19, 20 și 21 din Judecători, ajunseseră sodomiți în scurt timp, pe vremea lui Fineas, deci la prime generații după intrarea în Canaan. Și când le-au cerut să scoată de oamenii aceia din Ghibeia să-i ucide numai pe vinovați, toată seminția lui Beniamin a zis, nu, sunt ai noștri. Că așa se întâmplă uneori în creștinism. Dacă s-ai noștri, nu contează că sunt păcătoși, că s-ai noștri, sunt rudenile noastre. Și atunci ceilalți i-au nimicit, au rămas câteva sute de tineri ascunși într-o stâncă. Le-a părut rău după aia. Așa se întâmplă. După ce nu mai este cineva, nu te mai gândești la cele rele care te-a făcut, te gândești numai că nu mai este. Nu știu exact în ce măsură ar fi putut fi recuperați astfel, dar altfel, dar așa era porunca în modul în care ei au procedat. Și acum, sub un ultim aspect, privim la împărați Saul și David, 2. Deschideți la 1 Samuel 9. Acești doi împărați au avut scopul de a termina cu cananeții din Țara Sfântă. 9:16. A fost ales Saul, cel mai înalt, cel mai viteaz, cel mai puternic. Parcă ai zice, exact potrivit să fie războinic. Și scrie aici, îi zice Domnul la Samuel, mâine la ceasul acesta îți voi trimite un om din țara lui Beniamin ca să-l urci drept căpetenie a poporului meu Israel. El va scăpa poporul din mâna filistenilor, căci am căutat cu îndurare spre poporul meu, pentru că strigătul lui a ajuns până la mine. Pentru asta a fost pus Saul împărat de Domnul. Să finalizeze războaiele Canaanului, să curățească țara de cananeni și acolo să fie doar pentru poporul lui Dumnezeu Israel. Însă, din nefericire, Saul, măcar că toată viața s-a luptat pentru asta, n-a reușit să facă nimic. S-a luptat toată viața, dar a murit înfrânt. Pentru că principiul care vi l-am amintit înainte a rămas valabil. Când Saul și poporul Israel au păcătuit din nou, Dumnezeu nu le-a mai dat biruință. Și l-a trimis Dumnezeu să se lupte contra amaleciților. Știți cine au fost amaleciții? Acei oameni cu care s-a bătut Israelul prima dată în pustie. Când Moise stătea cu mâna cu toiagul în sus și Iosua s-a bătut. Între timp se refăcuse neamul lor. Și a zis Dumnezeu, du-te nimicește cu desăvârșire. El a cruțat împăratul și animalele mai frumoase. Și măcar că a fost toată viața războinic, citesc doar din capitolul 14. Și aici vreau să priviți că sunt unii care toată viața se luptă. Și se luptă să predice și se luptă să se roage, să facă fel și fel de lucrări spirituale. Dar dacă păcatul e în viața lor, toată viața se luptă și când se uită la gata, îți ca evrei în pustie. Ajung de unde au plecat. Scrie în 14:47, după ce a luat Saul domnia peste Israel, a făcut război în toate părțile, că asta era chemarea lui. Cu toți vrăjmașii lui, cu Moab, cu copiii lui Amon, cu Edom, cu împărații din Țoba și cu filistenii. Și la început, ori încotro se întorcea, era biruitor. S-a arătat viteaz, a bătut pe Amalec și a scăpat pe Israel de mâna celor ce îl jefuiau. Versul 52. Tot timpul vieții lui Saul a fost un război înverșunat împotriva filistenilor. Și de îndată ce Saul zărea vreun om tare și voinic, îl lua cu el. Și finalul,
capitolul 31, zilele trecute mi-a relatat cineva un caz trist, trist de tot. Dacă va spune, vă este cunoscut numele, n-are importanță că sunt mai mulți în postura asta. Un om care s-a luptat cu duhuri și la care s-au dus oameni din toată țara, unul care în tinerețe fusese pocăit și știuse ce lucrări făcuse Dumnezeu prin el, o chemare cum a avut și Saul chemare, și s-a pocăit acum, după ce a voiajat în lume de la 20 de ani, la 40 ceva de ani. Soția lui încă nu-i pocăită și s-au dus la acel fost om al lui Dumnezeu să-l roage să meargă într-altă parte a țării, să se roage pentru soacra lui. El n-a putut că are probleme economice și a mers nevasta lui cu bătrânul. Ea nepocăită încă, dar omul ce nu face la necas? Și când a plecat, au plecat pe tren, au trecut pe lângă un oraș. Până acolo, spunea bătrânul, citea pe Biblie, plângea. Și toată întrerupe discuția și zice, arătând spre un internat, și-a pronunțat niște lucruri murdare, referitor la niște fete. Ea a crezut că moșul a avut vreo slăbiciune, așa, mentală. Au trecut mai departe, la un moment dat n-au mai mers cu trenul, au mers cu mașina. Și în mașină, stând, a început să vorbească în mod vulgar, bar chiar să-și folosească mâna în mod necurat. Și biata femeie a zis, măi, eu duc pe diavolul să scoată pe alt diavol afară. Oameni care o viață întreagă s-au luptat. Și în final, mor ca Saul. Războinici înfrânți. Spune aici în 31:1, filistenii s-au luptat cu Israel și bărbații lui Israel au luat-o la fugă dinaintea filistenilor. Și au căzut uciși pe muntele Gilboa. Acolo unde avea altădată Saul garnizoană în locul filistenilor și unde fusese biruitor. Filistenii au urmărit pe Saul și pe fiii lui și au ucis pe Nadab, Abinadab și Malchișua, fiii lui Saul. Și a pierit și el. Saul n-a putut să cucerească Canaanul. Și a ales Dumnezeu pe David. Și priviți în 2 Samuel 8, scrie aici un titlu frumos, biruințele lui David. După aceea David a bătut pe filisteni și i-a smerit și a luat din mâna filistenilor cârmuirea capitalei lor. Și enumer la rând cananiții rămași. A bătut pe moabiți. Versetul 3, a bătut pe Hadadezer, fiul lui Rehob, împăratul din Soba. Și mai departe, peste tot, numai și numai victorii. Și priviți în aceeași carte, capitolul 21, cum planurile lui Dumnezeu se îndeplinesc. Dacă nu cu noi, le îndeplinește Dumnezeu cu alții. Ierusalimul de sus, Canaanul ceresc, vor ajunge într-o zi libere de toată cohorta diavolului, și le vom moșteni sfinții lui Dumnezeu. Dar ce vom face noi în aceste războaie? Vom fi biruitori? Spune în capitolul 21, de la versetul 15. Filistenii au pornit iarăși la război împotriva lui Israel. Că anumite duhuri sunt înfrânte și din nou revin. David s-a pogorât cu slujitorii lui și a luptat împotriva filistenilor. David era obosit. Și Ișbenob, fiul unul din copiii lui Rafa, a voit să omoare pe David. Avea o suliță în greutate de 300 de sicle de aramă și era încins cu o sabie nouă. Abishai, fiul Țerui, a venit în ajutorul lui David, a lovit pe filistean și l-a omorât. Ce bine ar fi să ne ajutăm și noi și să ne luptăm și să ne dovedim vașnici soldați pentru numele Domnului și pentru gloria împărăției sale. Și sunt enumerați aici câțiva uriași uciși. Nu cu toate soiurile de duhuri la fel. Luptele diferă, e cam Vechiul Testament. Uneori sunt mai multe soiuri de duhuri adunate împreună. Cum era și în vremea Domnului când era legiuni într-unul. Alteori, e o simplă citate. Alteori este o căpetenie, simbolul uriașilor de aici. Și au fost oameni chemați de Dumnezeu, care i-au omorât și sunt dați aceia pe rând, oameni cu mai multe dejde, cu înălțimi impunătoare, care au fost uciși unul câte unul, de David și slujitorii săi. Și întoarceți pagina. Este aici o cântare. Și acum amintiți-vă și legați-o de altă cântare, Exod 15. După primul război câștigat de Dumnezeu au cântat. Și aici a ajuns David să cânte că și cu adevărat aici războaiele Canaanului se finalizaseră. Solomon a avut un singur război. A fost foarte simplu, o procesiune am putea spune, a cucerit Hamatul. Și s-a ajuns la acele graniți la care a vrut Dumnezeu să-i duc. Spune aici, 22:1, David a îndreptat către Domnul cuvintele acestei cântări după ce Domnul a izbăvit din mâna tuturor vrăjmașilor lui și din mâna lui Saul. David a fost biruitor nu numai împotriva popoarelor străine, inclusiv împotriva duhurilor dinăuntru. Unde a câștigat mai întâi David bătălia?
mai întâi a fost nevoie să câștige bătălia înăuntru. El a urmărit prin Saul. Bătăliile dinăuntru uneori sunt mai puternice decât cele din afară. Zice apostolul Pavel, dinăuntru un soi de probleme, din afară un alt soi de probleme. Domnul să dea biruință și înăuntru și în afară. Că diavolul luptă pe două fronturi, ale calul troierii înăuntru. Oameni care se luptă uneori din sânul lucrării, cum a fost cazul lui Iuda. Dar sunt și alții în afară care vor fi învinși în numele Domnului. Și este dată cântarea aceasta frumoasă. Cine are timp cu bucurie să o citească acasă. Și în capitolul 23, întoarceți pagina 23:8, sunt dați aici câțiva viteji. O, dacă ne-am înscrie și noi. Nu în a fi eroi, ci în a fi dator să ne luptăm. Și în final, precizez aici două caracteristici. Întoarceți în urmă, vă rog, la judecător 3. Ce ușor ar fi dacă am câștigat odată victoria și măcar copiii noștri să fie liniștiți. Dar acum aducem noi luptă și pe când vor fi copiii noștri mari, acelor care sunt mici acum, va trebui să dea și altă luptă. Și spune aici în judecător 3, iată neamurile pe care le-a lăsat Domnul ca să încerce pe copiii lui Israel prin ele, pe cei ce nu cunoscuseră toate războaiele Canaanului, lecția noastră. El voia, Dumnezeu, ca vârstele de oameni ale copiilor lui Israel să cunoască și să învețe războiul, și anume pe cei ce nu-l cunoscuseră mai înainte. Versetul 4. Neamurile acestea au slujit ca să pună pe Israel la încercare pentru ca Domnul să vadă dacă vor asculta de poruncile pe care le dăduse părinților lor prin Moise. Fiecare generație va avea luptele ei. Nu vor fi distruși cu desăvârșire până când nu se va încheia lucrarea. Și cum zice în cartea lui Daniel, războiul va ținea până la sfârșit și împreună cu el și pustiirile. Dar rămâne același mod de a câștiga bătălia. Cine rămâne în sfințenie este biruitor. Nu numai până la David, dar după David n-au mai fost războaie de cucerire. A fost doar războaie de apărare. Ceva asemănător cu vremea judecătorilor. Erau bătuți de alte popoare, se pocăiau și recâștigau terenul. Dar același este modelul. Cine stă în sfințenie, fie că este atacat, uneori ducem războaie de apărare. Stăm liniștiți în banca noastră și vin soiuri de duhuri asupra noastră. Domnul dă biruință la cel care trăiește adevărul și se bizuie pe numele Domnului. În 2 Cronici 16 a zis Dumnezeu lui Asa, doar vă mai rețin cu versetul acesta. 2 Cronici 16. Venise împotriva lui 1.000.000 și de soldați. Astăzi o armată de peste 1.000.000, e o armată imensă. Și zice în versetul 9, căci Domnul își întinde pe virile peste tot pământul, ca să sprijinească pe cei a căror inimă este întreagă a lui. Fratele Eugen spunea uneori aici, să nu credem că Dumnezeu și diavolul sunt două forțe identice și se bate care pe care. Nu! Dumnezeu este suveran. Și câtă vreme, cum spune Iacov, noi stăm sub stăpânirea lui, suntem, spune Romani 8, mai mult decât biruitori. Amin. De aceea închei, punctând din Deuteronom 7, Canaanul era plin de cananiți și înțesat de idoli. Adică lumea aceasta este plină de popoare străine, fără Dumnezeu, care sunt controlate de diavol, el este stăpânitorul lumii. Oamenii care se vor alipi de poporul sfânt, vor scăpa de moarte. Ceilalți, împreună cu demonii în primul rând, sunt destinați pierzării. Și spune din Deuteronom 7, de la versetul 1, când Domnul, Dumnezeul tău te va duce în țara în care vei intra și pe care vei lua în stăpânire și va izgoni dinaintea ta multe popoare, le enumeră, întoarceți pagina, când Domnul Dumnezeul tău ți le va da în mâini și le vei bate, să le nimicești cu desăvârșire. Nu lăsați diavolului loc de întoarcere, loc de refuz. O mic loc lăsat diavolului îl face să se regrupeze și să te atace din nou. Este foarte importantă nimicirea cu desăvârșire, adică scoaterea păcatului din viața noastră în mod absolut. Să nu te încuscrezi, să nu te încurci, sunt acele forme ca la balam prin care păcatul intră sau reintră. Versetul 5. Dimpotrivă, iată cum să vă purtați cu ele, să le surpați altarele, să nimiciți stâlpii idole, să le tăiați pomi închinați Dumnezeilor lor și să le ardeți în foc chipul lor cioplit.
De aceea câtă vreme permitem lucrurile lumești în viața noastră, nu-ți distrugi caraniții. Demonii nu sunt scoși afară. Și determină pe noi, generația următoare, sub o formă sau sub altă. Domnul vroia Cananul să arate așa cum l-a lăsat David. De aceea a fost un om după inima lui Dumnezeu. Și ce n-a rezolvat Moise, că n-a putut să intre. Ce n-a rezolvat Iosua, ce a continuat Caleb, s-a finalizat doar prin David. Un Canan liber de popoare, știți câți mai rămăseseră pe vremea lui David? Câteva, 100 și ceva de mii, pe care îi pusese deja la treabă. Atât din popoarele străine. În rest nimic, curățat în întregime, de jur împrejur. Și încă ceva. N-a lăsat David numai Israelul curățat de popoare străine, Cananul. A lăsat tot materialul pregătit pentru templu. Așa să ne găsească venirea Domnului. Liber de orice forță străină și tot materialul pregătit. Pietrele vii, lucrarea gata să fie instalată și să intrăm în moștenirea de sus. Data viitoare, când va fi cu voia Domnului, ultima lecție, moștenirea Țării Sfinte. Dar câte trebuie până la moștenire? Dintr-o robie scoși, ajungi prin vina noastră, eliberați în chip miraculos, scoși din lume, trecuți pe la apă, suportând ispitele pustiei, învățați din legea divină, apoi a urmat legea Vechiului Testament pentru noi, a Noului Testament, biruitori în războaiele Canaanului, pregătiți să mergem în lumea cealaltă, și apoi va fi moștenirea. Doamne, o așteptăm, dar până acolo, fără luptă, nu-i cunună. Doamne, dă-ne biruință. Amin. Ați ascultat un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca.